muri ca un prost, măi, ca un prost ai murit. Tare mult ce-o mai plecut la viața ta, băutură, ia și bea. Ai murit ca un prost. Ai murit ca un prost, de ce te-ai dus? Ce să mai facă gardul roșu fără tine? Ia să bea, poate te trezești. Tare ți-a mai plăcut alcoolul ție. De la Matei citire, acest Nicolae s-a dus pe lumea cealaltă, tare i-a plăcut alcoolul. Nicușor, Nicușor. Of, cine mă mai pupă în cur pe mine? Cum în cer și pe pământ, dascăle tu ești la rând. De la Sfânta Evanghelie Matei citire, s-a dus robul lui Dumnezeu, veșnică pomenire, veșnică pomenire, Dumnezeu să te ducă la Sasca. Tare ți-a mai plăcut alcoolul. Dumnezeu să te ducă la Sasca. Veșnică pomenire, să încercăm să resuscităm. Om bobârnac de nas să-i cărăm. Veșnică pomenire. Du-te în pula mea! S-a trezit! Veșnică S-a trezit! pomenire! Apăsos!